înaintea Domnului să citim un pasaj din Galateni, capitolul 5. Galateni, capitolul 5, începând cu versetul 16, pagina 1143. Galateni, capitolul 5. Zic, dar, umblați cărmuiți de Duhul și nu împliniți poftele firii pământești. Căci firea pământească poftește împotriva Duhului și Duhul împotriva firii pământești. Sunt lucruri potrivnice unele altora, așa că nu puteți face tot ce voiți. Dacă sunteți călăuziți de Duhul lui Dumnezeu, nu sunteți sub lege. Și faptele firii pământești sunt cunoscute și sunt acestea: prea curvia, necurăția, desfrânarea, închinarea la idoli, vrăjitoria, vrăjbile, certurile, zavistiile, mâniile, dezbinările, certurile de partide, pismele, uciderile, bețiile, îmbuibările și alte lucruri asemănătoare cu acestea. Vă spun mai dinainte, cum am mai spus, că cei ce fac astfel de lucruri nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Roada Duhului, dimpotrivă, este dragostea, bucuria, pacea, îndelunga răbdare, bunătatea, facerea de bine, credincioșia, blândețea, înfrânarea poftelor. Împotriva acestor lucruri nu este lege. Cei ce sunt ai lui Hristos Iisus și-au răstignit firea pământească împreună cu patimile și poftele ei. Dacă trăim prin Duhul, să și umblăm prin Duhul, să nu umblăm după o slavă deșartă, întărtându-ne unii pe alții și pismuindu-ne unii pe alții. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Iubiți frați și surori, aduc salutul fraților din Suceava, de la Biserica Filadelfia, care transmit harul și pacea Domnului peste dumneavoastră. Pentru că m-am bucurat la ora de rugăciune de îndemnul cu privire la Duhul Sfânt și călăuzirea pe care Duhul Sfânt poate să o dea astăzi bisericii, am considerat că este bine să insistăm asupra modului în care Dumnezeu, prin Duhul Său cel Sfânt, realizează mântuirea în viața noastră, călăuzindu-ne în același timp. Și una dintre călăuzirile pe care Duhul Sfânt o dă este extraordinar de bine descrisă în Cartea Galateni, în această epistolă. Și aș vrea ca astăzi, cu ajutorul lui Dumnezeu, să supunem atenției noastre epistola lui Pavel către biserica din Galatia, o epistolă care are 6 capitole, în care să studiem cele 16 referințe la Duhul Sfânt și la lucrarea acestuia. Sunt extraordinar de interesante și vreau să precizez de la bun început că Galateni nu este o epistolă în centrul căreia să fie lucrarea pneumatică, lucrarea de manifestare a puterii Duhului Sfânt în lucrare, așa cum, de exemplu, este în Luca și în Faptele Apostolilor prezentată. Dacă Luca, în scrierile lui, prezintă dinamica Duhului Sfânt în lucrare, în acțiune, în propovăduirea Evangheliei, în ducerea mesajului mântuirii până la marginile pământului, Pavel așează doctrina Duhului Sfânt, învățătura aceasta extraordinar de importantă, în contextul lucrării mântuirii săvârșită de Duhul Sfânt înăuntru nostru. Duhul este Cel care împuternicește și dă dinamism, dă direcție, dă călăuzirii vieții noastre spirituale. Slăvit să fie Dumnezeu! Și mântuirea este în întregime produsul Duhului Sfânt, care colaborează sau care are nevoie de acceptul nostru. Mântuirea nu este o chestiune de sau, adică numai Duhul sau numai noi, ci mântuirea este o problemă în întregime, dependentă de Dumnezeu, care pune la îndemână Duhul Sfânt să lucreze înăuntru nostru mântuirea, dar având nevoie de acceptul nostru, de voința noastră, de cooperarea noastră dinamică cu Duhul Sfânt. Aceasta este perspectiva lucrării Duhului Sfânt în Galateni și aș vrea, înainte de a intra în acest studiu, să remarc interesul dumneavoastră pe care l-am observat pentru lucrarea aceasta a Duhului Sfânt
nevoia de călăuzire a Duhului Sfânt, nevoia de umplere, nevoia de revărsare. Nu am discutat cu păstorii bisericii dumneavoastră, nu cunosc modul în care dumneavoastră v-ați bucurat în perioada aceasta în biserica dumneavoastră, dar vreau să spun că în Suceava Dumnezeu are un plan extraordinar. În zilele acestea, în timpul acesta de iarnă, s-au cunoscut din nou revărsări, ploi ale Duhului Sfânt deosebite. Mai toate bisericile din părțile noastre au intrat într-o perioadă de post, rugăciune, stăruință după botezul cu Duhul Sfânt și au fost foarte multe boteze cu Duhul Sfânt din nou în timpul acesta de iarnă. Nu de mult am primit un telefon de la păstorul bisericii din Nuremberg, biserică română, penticostală, care mi-a spus: frate, sunt așa de bucuros, în prima seară de stăruință după botezul cu Duhul Sfânt, 8 persoane au fost botezate de Domnul cu Duhul Sfânt. Zilele trecute, într-o altă biserică am fost, în care am văzut iar un grup de tineri, la biserica noastră de asemenea, Biserica Filadelfia din care fac parte, are și o școală creștină, și la școala aceasta creștină vin elevi vin de la grădiniță până la liceu, și unii dintre elevii aceștia nu provin din biserici penticostale, dar stând împreună în școală câțiva ani de zile, Duhul lui Dumnezeu îi cercetează, îi atinge, și săptămânile trecute o parte din acești elevi, băieți și fete, au stăruit în biserică și au primit și ei botezul cu Duhul Sfânt. Erau extraordinar de încântați să vadă că Duhul Sfânt este prezent, este la lucru. Eram acum vreo 2 săptămâni în București și am auzit un frate din părțile noastre, un om de afaceri prosper, care nu provine dintr-o biserică penticostală, este evanghelic, era în stare să strige de bucurie. Un băiat și o fată de-a lui au mers la o biserică, au stăruit împreună pentru a primi botezul cu Duhul Sfânt și amândoi copiii lui au primit botezul cu Duhul Sfânt în aceeași seară. De asemenea, fratele acesta a primit botezul cu Duhul Sfânt cu vreun an în urmă și vreau să aduc mărturia aceasta ca o încurajare. El era un om de afaceri evanghelic, dar cu scăderile lui. Când a fost botezat cu Duhul Sfânt, s-a produs așa o transformare în viața lui, încât oamenii de afaceri cu care colaborau au început să-l suspecteze. Domnule, ăsta nu mai este băiatul ăla de gașcă, probabil că vrea să ne prindă. Nu mai este dispus să facă aceste afaceri incorecte, care le făcea altădată. Probabil că ne întinde o cursă. Și au început să-l întrebe: domnule, ce se întâmplă? De ce rupi relațiile? De ce nu mai vrei să colaborăm? Și ele au spus: stați liniștiți. Eu nu vă pregătesc nicio cursă, eu nu vreau să vă fac vreun rău, viața mea a atins-o Dumnezeu și a schimbat-o Dumnezeu. Un grup de tineri dintr-o altă biserică din părțile noastre nepenticostale, aproape de Siret, de granița cu Ucraina, au spus așa: dacă lucrarea Duhului Sfânt este actuală, noi nu vom merge la penticostali să stăruim, dar vom stărui noi de noi, în felul cum înțelegem noi. Au stăruit acolo și Duhul Sfânt a botezat un grup de tineri, absolut fără niciun fel de influențe de stăruință penticostală pentru botezul cu Duhul Sfânt. Au fost umpluți de Duhul Sfânt, au cântat și au vorbit în alte limbi și erau extraordinar de încântați, erau așa de bucuroși. Au dat telefoane, ne-au spus: fraților, uitați-vă ce experiență am trăit, ce să facem? Și frații noștri le-au spus: rămâneți în bisericile în care sunteți. Dumnezeu cercetează toate bisericile evanghelice de pretutindeni și botează cu Duhul Sfânt. Slăvit să fie El! Este extraordinar. Ieri un frate tot de la o biserică nepenticostală ne-a trimis un mesaj, eram pe mașină și spunea: fraților, rugați-vă pentru mine, astăzi va trebui să dau socoteală în biserica în fața conducerii Uniunii din care fac parte, de unul din articole care le-a scris într-o revistă evanghelică de la noi din țară despre cesaționism, spunând că darurile Duhului Sfânt și botezul cu Duhul Sfânt încă nu au încetat, încă sunt actuale, încă Dumnezeu botează, încă lucrează. Articolul acesta a stârnit un interes extraordinar în lumea evanghelică, cel puțin în revista locală din părțile Sucevei, unde a fost tipărit. Și tot mai mulți frați au sunat, au dat telefoane: fraților, uite ce a scris acest frate, este adevărat așa? Așa stau lucrurile.
Fratele lucrează și la radio în Suceava și pe calea radioului avem o emisiune în direct, miercuri, de la ora 4 după masă și deosebit de multe telefoane au venit în direct. Oameni care întreabă, care se interesează, care spun: lămuriți-ne și pe noi, cum stau lucrurile cu Duhul Sfânt? Mai botează Domnul cu Duhul Sfânt, mai sunt lucrări, mai sunt vindecări. Dumnezeu este extraordinar, slăvit să fie El. Frați și surori, aș vrea acum să pătrundem împreună în cartea aceasta în Galateni și să observăm manifestările, felul în care Dumnezeu prin Duhul Sfânt lucrează. Și este interesant de observat că în primele 2 capitole Apostolul Pavel nu face nici măcar o simplă referire la Duhul Sfânt. În primele 2 capitole Apostolul Pavel vorbește despre modul în care el a vestit despre mântuirea bisericii din Galatia și felul cum frații din Galatia au primit mesajul lui Pavel și au fost mântuiți. Apoi, spre sfârșitul capitolului 2, Apostolul Pavel face un studiu pe caz, o întâmplare din Antiohia, în care el a trebuit să demonstreze că învățătura cu privire la mântuire care a prezentat-o bisericii din Galatia este adevărată. Și el a dovedit că chiar dacă uneori, ca și creștini, mai avem mici slăbiciuni și dovedim ipocrizie, totuși, doctrina mântuirii, învățătura mântuirii trebuie să fie prezentată corect. Și el a avut, Apostolul Pavel a avut acest studiu pe caz, spunând sau pornind de la faptul că odată în Antiohia, în timp ce Petru și Pavel stăteau împreună la masă cu biserica din Antiohia, cu frații dintre neamuri care au primit mesajul Evangheliei, au venit câțiva iudei din biserica din Ierusalim, biserica creștină care tocmai luase ființă în Ierusalim, și Apostolul Petru s-a simțit cumva jenat să stea la masă împreună cu neamurile, căci lucrul acesta în conceptul evreiesc nu era posibil. Nu puteai să ai părtășii la masă împreună cu neamurile și că neamurile ar fi trebuit întâi să fie tăiate împrejur, să devină și ei credincioși evrei, ca să poată intra în părtășia bisericii. Ei, Apostolul Pavel explică, pornind de la acest studiu pe caz, pune o întrebare fraților din Galatia și prima referință la Duhul Sfânt este aici în Galateni, capitolul 3, în versetul 2. Și Pavel îi întreabă pe frații din Galatia în felul următor: iată numai ce voiesc să știu de la voi. Prin faptele legii ați primit voi Duhul, ori prin auzirea credinței? Și aș vrea să continui. Sunteți așa de nechibzuiți după ce ați început prin Duhul. Vreți acum să sfârșiți prin firea pământească? În zadar ați suferit voi atât de mult. Dacă în adevăr e în zadar. Cel ce vă dă Duhul și face minuni printre voi, le face oare prin faptele legii sau prin auzirea credinței? Observăm în acest capitol 3 de la început apar 4 referințe la Duhul Sfânt. 4 referințe, cea de-a 4-a fiind în versetul 14, când Pavel spune: binecuvântarea vestită lui Avram să vină peste neamuri în Hristos Iisus, așa ca prin credință noi să primim Duhul făgăduit. În cele 4 referințe la Duhul Sfânt, Apostolul Pavel reamintește bisericii din Galatia că ea a primit Duhul nu prin faptele legii, ci prin auzirea credinței. Ce înseamnă aceasta? Evreii aveau 2 posibilități sau 2 în mântuirea cum era prezentată atunci în biserica din Antiohia, erau 2 posibilități. Ori să ții prescripțiile legii cu puterea firii pământești, cu resursele naturii umane, să te sforțezi să ții legea în așa un fel încât din ținerea legii să-ți construiești o neprihănire a ta pe care Dumnezeu să ți-o aprobe și în baza căreia să mergi în cer. Asta înseamnă prin faptele legii. Adică să te străduiești din toate puterile ca om, cu voința ta, să satisfaci legea lui Dumnezeu, să împlinești legea lui Dumnezeu, în așa măsură încât Dumnezeu să te aprobe să intri în cer pe baza meritelor tale personale. Cealaltă posibilitate este să obții aprobarea lui Dumnezeu de a intra în cer prin credință. Cum adică prin credință? Prin credință însemnând
să dorești să împlinești aceeași lege pe care o împlineau și ceilalți, dar în încercarea de a împlini legea, să lași Duhul să te ajute să trăiești la înălțimea legii sau cerințelor legii, și atunci când Duhul te ajută să ții legea, dacă totuși nu o poți ține 100%, să ai credința că Domnul Iisus Hristos te iartă de neîmplinirile și de căderile pe care le ai în ținerea poruncilor lui Dumnezeu. Astea sunt cele două căi. Și atunci Pavel pune întrebarea: frații mei, cum ați primit voi Duhul? Prin efortul vostru carnal, al naturii voastre omenești de a ține poruncile, sau Dumnezeu vi l-a dat prin credința în jertfa Domnului Iisus Hristos, jertfă care vă este suficientă pentru mântuire? Și răspunsul este clar: voi ați primit Duhul prin credința în jertfa mântuitoare a Domnului Iisus Hristos. Și atunci el vine și spune așa: dacă ați primit Duhul în felul acesta, sunteți așa de nechibzuiți, după ce ați început prin Duhul, vreți acum să sfârșiți prin firea pământească? Adică ce spune Pavel? Dacă începutul vieții voastre de credință nu este printr-un efort al cărnii, al firii personale, mântuirea nu înseamnă să-ți faci firea ta să fie mai religioasă, mai bună, ca să o aprobe Dumnezeu. Ci dacă ați început viața de mântuire prin Duhul, acum vreți să atingeți desăvârșirea, asta înseamnă vreți să sfârșiți. Vreți să sfârșiți nu înseamnă vreți să falimentați în trăirea lumească. Când spune vreți să sfârșiți în firea pământească, Pavel citează învățătura falsă a evreilor veniți de la Ierusalim, care spunea: voi trebuie să ajungeți la culmea mântuirii, să atingeți 100% perfecțiunea, nu numai prin credința în ceea ce face Domnul și a făcut Domnul Iisus pentru voi, ci unind cu acea credință și sforțarea voastră, adică ținând niște legi cu puterea voastră a firii voastre pământești. Și Pavel spune: dacă este așa, atunci este în zadar. Dacă voi vreți să adăugați la jertfa Domnului Iisus și la lucrarea lăuntrică a Duhului, dacă vreți să adăugați și propriile eforturi ale cărnii voastre, atunci ați suferit în zadar și, într-adevăr, chiar în zadar e, spune Pavel în versetul 4. Și versetul 5 vine și spune: cel ce vă dă Duhul și face minuni printre voi, le face oare prin faptele legii sau prin credință? Adică Dumnezeu vă dă Duhul și lucrează în chip minunat, miraculos. Cum? Pentru că voi faceți cu propria voastră fire cerințele legii, sau pentru că vă manifestați credința în Domnul Iisus Hristos și în baza ei primiți harul de a fi mântuiți, de a fi copii ai lui Dumnezeu? Și răspunsul este același. Dumnezeu vă dă acum Duhul și Dumnezeu face acum minuni între voi, prin credința pe care o aveți în jertfa Domnului Iisus și în lucrarea lăuntrică pe care o are Duhul în lăuntru vostru. Și acum este interesant să înțelegem ce anume vrea să spună Pavel prin expresia aceasta care se repetă aici. A vă da Duhul. Spune: ați primit Duhul, vă dă Duhul. Versetul 14. Să primim Duhul, Duhul făgăduit. Ce înțelege Pavel prin expresia ați primit voi Duhul? Există două interpretări posibile. Biserica Penticostală, încă de la începuturile ei, mă refer la perioada modernă, la secolul 20, a mărturisit două experiențe majore cu Duhul Sfânt. Prima este acea experiență din momentul convertirii, când, prin Duhul Sfânt și datorită lucrării lăuntrice a Duhului Sfânt, natura noastră se schimbă, se naște din nou și noi devenim copii ai lui Dumnezeu. Aceasta este prima experiență. Cea de-a doua experiență este atunci când Dumnezeu, de vreme ce suntem născuți din nou, de vreme ce suntem copii ai Lui, ne trimite în inimă Duhul Său, ne botează cu Duhul Sfânt, ne umple cu Duhul. Deci cele două experiențe majore în Duhul Sfânt, potrivit înțelegerii penticostale, sunt convertirea și botezul cu Duhul Sfânt, care nu au neapărat loc în același moment, dar care trebuie, în conceptul lui Pavel și în experiența bisericii primare, trebuie să fie apropiate în timp. Pavel spune:
Ați început-o prin Duhul. Ați început-o prin Duhul. Ați primit Duhul. El vă dă Duhul. Puteți prin credință primi Duhul făgăduit. Deci undeva experiența primirii Duhului, Pavel o plasează la începutul vieții de credință. Spune, ați început-o prin Duhul. Totuși, la ce experiență se referă oare Pavel când spune ați primit Duhul? La experiența nașterii din nou, care are loc la începutul începutului, atunci când ne punem credința în Domnul Isus și când ne pocăim, sau la experiența botezului cu Duhul Sfânt, atunci când El ne umple, când vorbim în alte limbi și când simțim că Dumnezeu ne copleșește cu plinătatea Duhului Său. Expresia aceasta, ați primit voi Duhul, o întâlnim tot în conceptul lui Pavel, pusă unei biserici, din Cartea Faptele Apostolilor, descrisă în Cartea Faptele Apostolilor, în Fapte, în capitolul 19. Dacă mergem în capitolul acesta, Pavel ajunge într-una din biserici, în biserica din Efes, și când ajunge în biserica din Efes, în capitolul 19 din Fapte, versetul 2, spune că Pavel a pus ucenicilor întrebarea următoare. Ați primit voi Duhul Sfânt atunci când ați crezut? Ați primit voi Duhul Sfânt când ați crezut? Este exact întrebarea care răspunde la cea pusă de noi. La ce se referă apostolul Pavel când pune această întrebare? Ați primit voi Duhul Sfânt? Uitați-vă că Pavel le-a pus-o fraților din Efes. Erau aproape 12 ucenici acolo, 12 bărbați. La ce s-a referit apostolul Pavel când i-a întrebat aceasta? Uitați-vă, citim aici, în Fapte 19, mai departe, ucenicii sau acești 12 bărbați au spus, nici n-am auzit măcar că a fost dat un Duh Sfânt, dar cu ce botez ați fost botezați, le-a zis el. Și ei au răspuns, cu botezul lui Ioan. Atunci Pavel a zis, Ioan a botezat cu botezul pocăinței și spunea norodului să creadă în cel ce venea după el, adică în Isus. Când au auzit ei aceste vorbe, au fost botezați în numele Domnului Isus. Când și-a pus Pavel mâinile peste ei, Duhul Sfânt s-a pogorât peste ei și vorbeau în alte limbi și proroceau. Deci cum a înțeles Pavel primirea Duhului? Pavel a înțeles primirea Duhului ca o experiență separată de nașterea din nou. Cei 12 erau născuți din nou, ei au trăit experiența botezului în apă și Pavel nu le-a spus acum că v-ați convertit, că ați fost născuți din nou, că ați luat botezul în apă, acum totul este terminat, acum totul este deplin, acum sunteți mântuiți și nu mai aveți nevoie de nimic. Și Pavel le-a spus, acum că sunteți mântuiți, pentru că ați crezut, ați fost născuți din nou și ați luat botezul în apă, acum sunteți mântuiți, dar acum, ca mântuiți, vă trebuie un lucru. Și Pavel ce a făcut? Și-a pus mâinile peste ei și prin rugăciune ei au primit botezul cu Duhul Sfânt. Cea de-a doua experiență a Harului. Cum s-a manifestat aceasta? Spune cuvântul lui Dumnezeu, ei, când și-a pus Pavel mâinile peste ei, Duhul Sfânt s-a pogorât peste ei și vorbeau în alte limbi și proroceau. Iată deci modul în care Pavel a înțeles expresia a primi Duhul Sfânt. A primi Duhul Sfânt nu este o chestiune de a primi acea putere lăuntrică transformatoare a Duhului Sfânt care ne naște din nou, ci prin a primi Duhul Sfânt, Pavel înțelege a primi și a trăi experiența botezului cu Duhul Sfânt, manifestată cu semnul vorbirii în alte limbi și cu celelalte daruri ale Duhului Sfânt. Prin această experiență, Dumnezeu confirmă ceea ce se întâmplă. Omul, la botezul în apă, ce face? Mărturisește cugetul lui curat și mărturisește dorința lui de a intra în legământ cu Dumnezeu. Dorința lui care s-a produs, sau transformarea din lăuntrul lui, cugetul lui curățat de Duhul Sfânt, trebuie să depună și o mărturie vizibilă, o mărturie în fața celor de pe pământ. Și când cugetul este curat, spune Apostolul Petru că botezul în apă este o mărturie a unui cuget curat. Când cugetul este curat, noi trebuie să facem public această mărturie. Trebuie să facem publică mărturia și o facem publică prin apa botezului. Prin asta noi mărturisim.
Și eu am intrat în familia lui Dumnezeu și mie mi-a curățat Domnul Iisus cugetul și în mine s-a născut omul cel nou și eu vreau să fiu un poporul lui Dumnezeu. Asta este mărturia botezului în apă. În timp ce noi mărturisim botezul în apă, la botezul în apă intrarea noastră în familia lui Dumnezeu și Dumnezeu depune o mărturie despre noi, da? Vă aduceți aminte? Când Pavel intră în casa lui Corneliu, și când credincioșii dintre neamuri, cei dintâi credincioși dintre neamuri primesc botezul cu Duhul Sfânt, Petru trebuie să dea socoteală de această experiență. De ce, Petre, te-ai dus la neamuri ca să stăruiești cu ei? Că doar ei sunt câini. Ei nu sunt poporul lui Dumnezeu. Așa gândeau evreii de atunci. Și când frații din vremea aceea, frații evrei din vremea aceea, i-au cerut socoteală lui Petru, de ce au participat împreună în casa lui Corneliu și de ce acești frați au primit botezul cu Duhul Sfânt, Pavel le-a spus în felul următor. Citesc din Faptele Apostolului, capitolul 11, versetul 17. Deci dacă Dumnezeu le-a dat același dar ca și nouă, care am crezut în Domnul Iisus, cine eram eu să mă împotrivesc lui Dumnezeu? Cine eram eu să mă împotrivesc lui Dumnezeu? Dumnezeu le-a dat același dar. Și tot în explicația pe care o dă Pavel, mai spune, Dumnezeu le-a dat Duhul Sfânt și lor ca și nouă la început. Deci expresia Dumnezeu le-a dat Duhul Sfânt ca și nouă la început, vrea să vorbească despre faptul ca și nouă în ziua Cincizecimii. Atunci a fost începutul când Dumnezeu le-a dat Duhul Sfânt celor 12 și celorlalți care erau adunați în odaia de sus în Ierusalim. Deci în limbajul Noului Testament, expresia Dumnezeu a dat Duhul Sfânt se referă în special la botezul cu Duhul Sfânt. Și Apostolul Pavel vrea să spună aici în Galateni, în capitolul 3, că Dumnezeu în biserica din Galatia, nu doar că a dat cândva Duhul Sfânt, a umplut pe frații din Galatia de Duhul Sfânt anul trecut. Și acum lucrarea stagnează. Ci versetul acesta 5, prin prezentul care este folosit, verbul la timpul prezent, cel ce vă dă Duhul și face minuni, apostolul vrea să spună, Dumnezeu continuă să boteze cu Duhul Sfânt printre voi. Dumnezeu continuă să manifeste darurile. Expresia face minuni pare să fie o referire la darul minunilor despre care vorbește Pavel în 1 Corinteni în capitolul 12. Deci care era imaginea bisericii din Galatia? O biserică în care oamenii se converteau, erau născuți din nou, primeau botezul în apă și nu mult după aceea, la chiar începutul vieții lor de credință, stăruiau și erau umpluți de Duhul Sfânt, erau botezați cu Duhul Sfânt. Și nu numai atât, Domnul le da daruri și biserica din Galatia le punea în activitate și le menținea vii. Și când Pavel le scrie fraților din Galatia, în biserica din Galatia, Dumnezeu încă făcea minuni prin darurile Duhului Sfânt, Dumnezeu încă boteza prin puterea Duhului Sfânt pe cei care doreau să primească acest botez. Aceasta era, se pare, situația bisericii din Galatia, căruia îi scrie Apostolul Pavel această epistolă. Acum aș vrea să mergem puțin mai departe. Dacă acceptăm conceptul de a primi Duhul, Dumnezeu îl dă și noi trebuie să-l primim, ca o experiență de sine stătătoare, distinctă de experiența nașterii din nou, ca o experiență necesară, ca o experiență care trebuie așezată aproape la începutul vieții noastre de credință, am vrea să facem un pas mai departe, să vedem de ce ne trebuie acest Duh Sfânt, acest botez cu Duhul Sfânt, această plinătate, această umplere cu Duhul Sfânt. Țin minte cu ceva ani în urmă, un frate care avea un băiat la vreo 20 de ani, mi-a pus o întrebare în felul următor, dar foarte sincer, un tată sincer. Mi-a spus așa, frate Costică, îți cer o lămurire, nu te ispitesc, lămurește-mă. De ce crezi tu că băiatul meu, Dorel, ar avea nevoie de botezul cu Duhul Sfânt? Doar tu îl cunoști, eu eram sătean cu fratele acela și îi cunoșteam băiatul. Tu cunoști băiatul meu. Știi că este cu minte ca o fată. Uite, a terminat deja armata, nu mi-a făcut odată o problemă. Știi că la școală n-a făcut niciodată probleme. A intrat în serviciu,
se duce la serviciu, vine acasă, este un băiat cu minte, este un băiat liniștit, nu-și face de lucru cu fetele, nu are probleme, este un băiat care, în acceptul nostru, vorbind al evanghelicilor, este absolut un băiat cu minte. De ce îi trebuie lui botezul cu Duhul Sfânt? Că dacă, spunea fratele, dacă am înțeles eu bine, cei care vor să fie botezați cu Duhul Sfânt, o fac pentru că doresc să primească daruri duhovnicești. Prorocii, vorbiri în alte limbi, tălmăciri, vindecări, cunoștință, înțelepciune, putere să facă minuni și așa mai departe. Și fratele acesta spunea, tu știi pe Dorela mea, nu este așa de râvnitor după daruri. El e atât de timid, el vrea să stea în biserică pe ultima bancă, lui nu-i trebuie daruri. Pentru ce îi trebuie botezul cu Duhul Sfânt? Lămurește-mă. Am uitat la ea și am spus, nu știu dacă voi reuși să spun exact pentru ce trebuie botezul cu Duhul Sfânt băiatului dumitale, dar vreau să spun că îi trebuie cel puțin pentru un lucru. Să nu crezi că băiatul acesta care este cu minte ca o fată, nu are luptele lui lăuntrice. Să nu crezi că dacă el nu-și face de lucru cu fete, el nu are totuși problemele lui de a se păstra curat la nivelul minții, la nivelul sentimentelor, la nivelul inimii, cât și în relația exterioară cu fetele. Să nu crezi că el nu are lupte. În al doilea rând, pe lângă luptele astea care le are, în universul acesta sunt milioane de duhuri care vor să ne copleșească, care vor să ne distrugă. Și el, vrând nevrând, va intra și în confruntare spirituală cu duhurile răutății care sunt în înălțime. Ce șansă are un om muritor să facă față naturii lui corupte pe care o moștenește de la mama și de la tata și care se aseamănă cu o fabrică de păcate, care dacă știe să facă bine un lucru, știe să păcătuiască. Ce șanse are un creștin să lupte cu această proprie natură a lui, pe care nu o leapă de la nașterea din nou? La nașterea din nou noi nu lepădăm această natură. Noi nu devenim neoameni. Noi rămânem oameni, purtăm natură umană mai departe la nașterea din nou. La nașterea din nou ce se întâmplă? Spune Petru în primul capitol din epistola lui, din una din epistole. Noi ne facem părtași firii dumnezeiești. Adică, pe lângă natura aceasta omenească, Dumnezeu ne împărtășește ceva din natura dumnezeiască, din firea dumnezeiască, din felul de a fi al Domnului Iisus Hristos. Noi rămânem prin naștere cu felul nostru de a fi omenesc și păcătos și primim în noi o a doua natură, un fel de a fi ca al Domnului Iisus. Și de vreme ce sunt două naturi sau împărtășim două naturi într-un anume sens al cuvântului, într-o singură persoană, între noi se dă o bătălie și Pavel descrie în Romani 7 această bătălie. Eu vreau să fac cu firea mea dumnezeiască, cu firea aceea care seamănă cu Hristos, vreau să fac binele, dar nu-l fac. De ce? Că cealaltă fire pământească mă face să fac rău. Ia că ce fac? Fac ce nu vreau. Și atunci, iată de ce avem nevoie de Duhul Sfânt. Avem nevoie de Duhul Sfânt și Apostolul Pavel lămurește lucrurile acestea în continuare și aș vrea să mergem la capitolul 4, găsând răspuns la întrebarea de ce ne trebuie Duhul Sfânt, chiar dacă noi nu râvnim după daruri. Nu este o notă bună să nu râvnim după daruri, trebuie să râvnim după daruri. Mi-aduc aminte cu ceva ani în urmă, ne-a vizitat un frate de peste hotare, un frate ceva mai îndrăsneț. Și a spus așa, mă aflu într-o biserică penticostală, nu vă supărați. Vă rog să ridicați mâna, a spus fratele respectiv, cei care au primit botezul cu Duhul Sfânt. S-au ridicat mâini multe, dar nu toate. Și atunci el a spus așa, cum este posibil? Spunea el în engleză, Pentecostals without Pentecost. Penticostali fără experiența cinzecimii. Cum este posibil? De ce nu vă schimbați titlul? M-am simțit cumva umilit, eu îl traduceam, m-am simțit cumva umilit, m-am simțit cumva deranjat.
Mi s-a părut prea frontală provocarea. Dar după ce mi-a trecut puțin supărarea pe el, i-am dat dreptate. I-am dat dreptate, chiar așa. Dacă ne place, dacă am ajuns să credem că botezul cu Duhul Sfânt este pentru noi, de ce ne lenevim și nu stăruim după el? De ce nu cerem Domnului să ne dea, dacă este exact lucru de care avem noi nevoie în viața noastră? Uitați-vă câte nevoie avem noi de acest botez. Spune Apostolul Pavel în continuare, în capitolul 4, apare o referință la Duhul Sfânt foarte frumoasă. Capitolul 4 conține două referințe la Duhul Sfânt. Prima este în versetul 6, verset care spune așa: și pentru că sunteți fii, Dumnezeu ne-a trimis în inimă Duhul Fiului Său care strigă Ava, adică Tată. Pavel spune aici, pentru că sunteți fii, adică pentru că ați trăit prima experiență cu Duhul Sfânt a nașterii din nou, Dumnezeu ne trimite în inimă Duhul Fiului Său care strigă Ava, adică Tată, referire care pare a fi ulterioară. După ce sunteți fii, pentru că sunteți fii, după aceea, ulterior, vă trimite acest Duh în inimă, sub forma unei umpleri, sub forma unui botez, sub forma unei plinătăți. Pentru ce? Și spune, ne trimite Duhul acesta, care strigă Ava, adică Tată, așa că nu mai ești rob, ci fiu, și dacă ești fiu, ești și moștenitor prin Dumnezeu. Și aș vrea să observăm referința aceasta extraordinară, că ne trimite Duhul Sfânt în lăuntru nostru, Duh care strigă Ava, adică Tată. Este provocatoare această expresie, pentru că în ceea ce privește relația de origine eternă, noi știm că în timp ce despre Domnul Iisus Hristos se spune că este născut din Tatăl, despre Fiul se spune că purcede de la Tatăl. Dar acea naștere a Domnului Iisus și acea purcedere a Duhului Sfânt nu înseamnă că a existat o vreme în care Domnul Iisus n-a fost sau Duhul Sfânt nu a fost, ci a fost numai Tatăl. Ci este vorba că Tatăl este sursa, este originea, este acela monoarhie, singura sursă, singurul principiu din care derivă întreaga dumnezeire, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Și când se vorbește despre nașterea cel născut din Tatăl, nu nașterea din Fecioara a Domnului Iisus în trup de om, ci când se vorbește despre acel Tu ești Fiul meu, astăzi te-am născut, și când se vorbește despre Duhul Sfânt care purcede de la Tatăl, noi ar trebui să înțelegem termenii de naștere și de purcedere, nu în felul nostru omenesc. Noi, prin naștere, înțelegem o relație de cauzalitate. Mama și tata sunt cauza care duc la nașterea copilului. Fără mamă și fără tată, nu există naștere a copilului. Când vorbim despre nașterea Domnului din Tatăl și purcederea Duhului din Tatăl, nu ne gândim la o relație de cauzalitate, este o relație supracauzală. Noi nu o putem înțelege cu mintea noastră. Mintea noastră este prea limitată. Ar trebui să pătrundem în esența Sfintei Treimi, în chiar Dumnezeu. Și Dumnezeu este transcendent, Dumnezeu este peste mintea noastră. Noi nu putem pricepe cum adică ni se spune că Fiul este născut din Tatăl și că Duhul purcede de la Tatăl. Știm doar că Fiul este născut din Tatăl și Duhul purcede de la Tatăl în ceea ce privește misiunea, lucrarea. Că și Fiul și Duhul sunt eterni ca și Tatăl. N-a existat o vreme când ei nu au fost. Dacă Fiul se naște din Tatăl și Duhul purcede de la Tatăl, este mai degrabă pentru a reflecta lucrarea de misiune a Fiului și a Duhului, în care există subordonare, Tatăl, Fiul și Duhul. Dar în ceea ce privește originea, Domnul Iisus spunea, eu și Tatăl, una suntem. Deci în ceea ce privește originea. Dacă vedem așa lucrurile, atunci trebuie să facem o precizare. Pentru că în relația de origine eternă, despre Fiul ni se spune că este născut din Tatăl, Fiul, Domnul Iisus, se adresează lui Dumnezeu Creatorul cu expresia Tatăl, cu cuvântul Tatăl. Pentru că asta e relația dintre Domnul Iisus și Dumnezeu Creatorul. Este relația de Fiu-Tată. Și Domnul Iisus se adresează cu Tatăl. Și când a venit Domnul Iisus ca om pe pământ, ne-a învățat ca și noi să ne adresăm lui Dumnezeu cu Tată, într-un alt sens,
tocmai pentru a ne preciza că sensul în care noi ne adresăm lui Dumnezeu cu cuvântul de Tată nu se referă la nașterea noastră fizică, ci se referă la o relație spirituală cu Dumnezeu. El spiritual devine Tatăl nostru. Ei, dar despre Duhul Sfânt nicăieri în Sfânta Scriptură nu ni se spune că Duhul Sfânt se raportează la Dumnezeu, Creatorul, cu cuvântul de Tată. Nicăieri nu ni se spune. Duhul purcede, Duhul nu este născut din Tatăl ca să-i se adreseze cu cuvântul Tată. Dar aici spune că Duhul vine, Dumnezeu Tatăl îl trimite în inima noastră și Duhul acesta strigă Ava, adică strigă Tată, strigă în inima noastră, strigă cu gura noastră. Dar strigă Ava într-un fel în care noi trebuie să ne adresăm lui Dumnezeu. Noi oamenii avem dreptul, prin Iisus Hristos asigurat, să ne adresăm lui Dumnezeu cu cuvântul de Tată. Dumnezeu ne-a făcut frați cu Fiul Său, cu Domnul Iisus Hristos și ne-a dat dreptul să apelăm la El, la Creatorul, cu cuvântul de Tată, Tatăl nostru care ești în ceruri. Ei, când Duhul Sfânt ne este dat în inimă, Duhul Sfânt ne este dat în inimă ca să dinamizeze, să împuternicească și să călăuzească viața noastră de rugăciune. Duhul Sfânt este puterea din lăuntru nostru care înflăcărează viața noastră de rugăciune. Frați și surori, dacă cineva întreabă pentru ce îmi trebuie mie umplerea cu Duhul Sfânt, potrivit lui Galateni 4:6, îți trebuie umplerea cu Duhul Sfânt ca să-ți placă viața de rugăciune. Să-ți găsești desfătare în rugăciune. Rugăciunea să nu fie o corvadă. Stăteam odată de vorbă cu un frate de la o biserică nepenticostală, dar nu asta contează, și el îmi spunea în felul următor. Un frate păstor. El spunea în felul următor. Am făcut tot felul de calcule și am ajuns la concluzia că duminică dimineață nu merg 3 ore de program și mai ales duminică dimineață nu merge rugăciunea nicicum. Și am exclus-o și începem programul de la 10. Avem timp de cântare, timp de poezie și timp de vestire. Și doar seara avem câteva minute de rugăciune înainte de cântare, poezie și mesaj. Și asta puțin de vorbă cu el, nu să-l contrazic, ci să înțeleg și eu ce l-a determinat să creadă că nu merge rugăciunea duminică dimineață. Și el îmi spunea, păi eu fac o socoteală, nu am argumente biblice, îmi spunea el, dar am experiența mea de păstor cu biserica în care sunt, pe care o păstoresc. Din atâția membri cât suntem, nu contează numărul prea mult, spunea, la ora de rugăciune, dimineață, duminică, aveam aproximativ 10% prezenți. Și începând cu 10 fără 5, veneau oameni. Trop, și era atâta deranj, și era așa o problemă. Și cei 10% care veneau la rugăciune, câteodată treceau secundele alea lungi, când unul spunea amin și altul nu mai era cine să înceapă. Și îmi spunea, mi-am dat seama că rugăciunea nu merge la noi în biserică. Poate în alte părți, îmi spunea el, poate la voi în Moldova merge, nu știu, dar la noi nu merge. Fraților, nu e vorba de unde ne aflăm geografic, e vorba de unde ne aflăm în relație cu Duhul. Dacă nu avem plinătatea, eu chiar îi dau dreptate acestui frate păstor. Dacă nu este Duhul înăuntru să strige Ava, rugăciunea va fi un fel de pedeapsă pe care vi se aplică în fiecare duminică dimineață de la ora 9. Un fel de pedeapsă colectivă. Dar dacă este plinătatea Duhului Sfânt, rugăciunea devine desfătare. De ce? Pentru că Duhul face efortul. Fratele meu, dacă ți se strică motorul de la mașină și trebuie să împingi mașina numai jumătate de kilometru până acasă, aia e rugăciunea fără Duh. Dar dacă este motor, te urci și tu în mașină și mergi și e o plăcere să mergi cu mașina. E o plăcere să mergi cu mașina. Efortul de a te ruga nu este al cărnii, este al Duhului. Duhul strigă Ava, dar Duhul nu strigă în dreptul lui al Duhului, ci Duhul strigă în dreptul tău, te reprezintă pe tine înaintea lui Dumnezeu. Mijlocește pentru tine. Te face pe tine prezent în prezența chiar tronului lui Dumnezeu. Te duce acolo, te pune în legătură cu Dumnezeu. Și din tine Duhul tău strigă Ava,
Adică, Tată, dacă în Duhul tău strigă, nici nu-ți dai seama cu câtă plăcere și cu câtă ușurință strigă Duhul. Pentru că Duhul tău este preluat de Duhul Sfânt, este dinamizat. Toată energia, toată forța, tot consumul o pune Duhul Sfânt. Duhul Sfânt are toată puterea, chiar dacă tu ești slab. Duhul Sfânt are toată înțelepciunea, chiar dacă tu nu știi pentru ce trebuie să te rogi. Și Duhul Sfânt te călăuzește, îți dinamizează, îți călăuzește viața de rugăciune. Pavel explică aceasta mai mult în Romani 8. Noi nu știm cum să ne rugăm, dar Duhul mijlocește din noi. Și câteodată mijlocește cu suspinii negrăite. Și eu știu că dumneavoastră ați trăit experiențe când ați stat pe genunchi și ați vărsat lacrimi și ați simțit că nu este nevoie de niciun cuvânt. Cuvintele sunt de prisos. Dar câteodată Duhul mijlocește prin cuvinte grăite, strigă Ava, strigă Tată. Și tu trăiești experiența relației tale de fiu. Pentru tine Dumnezeu nu este o realitate care există, te-a creat, dar nu se mai preocupă de destinul tău. Pentru tine Dumnezeu înseamnă Tatăl care îți rezolvă problemele, care îți poartă de grijă, care te călăuzește și care te ține în viață și te ține mântuit. Ei, în această frumusețe a vieții de rugăciune avem nevoie de botezul cu Duhul Sfânt. Apoi, tot în capitolul 4, ne se mai spune un lucru foarte important. Versetul 29 spune așa: cum s-a întâmplat atunci cel ce se născuse în chip firesc prigonea pe cel ce se născuse prin Duhul, tot așa se întâmplă și acum. Poate că locul acestui verset, în felul cum am prezentat noi lucrurile în dimineața aceasta, era mai înainte, că aici ni se spune un lucru extraordinar de important. Se spune că dacă botezul cu Duhul Sfânt este lucrarea Duhului, și nașterea din nou este lucrarea Duhului. El spune, cel ce se născuse prin Duhul. Dacă Duhul Sfânt nu participă la viața ta religioasă, tu nu te naști din nou. Firea religioasă, firea omenească poate fi religioasă, dar firea religioasă nu înseamnă născută din nou. Ei, nașterea din nou se produce prin Duhul. Nașterea din nou prin Duhul. Cum? Cuvântul lui Dumnezeu ajunge la urechi sau îl citești și cuvântul acesta pătrunde în lăuntru. Când pătrunde în lăuntru, singura forță care poate prelua cuvântul să-l facă viu și lucrător și să producă convingere în lăuntru, este Duhul Sfânt. Duhul Sfânt face cuvântul să pătrundă în lăuntru, devine viu și lucrător, tu simți că cuvântul acesta ți se adresează ție și că Dumnezeu îți vorbește în mod personal prin Biblie. Asta, dacă vreți, este în momentul chiar început al vieții de credință, la chiar nașterea din nou. Acolo, cum credeți dumneavoastră că este posibil ca un om care a fost pătimaș toată viața lui, stam odată de vorbă cu un om, avea în jur de 60 de ani, eu eram pe vremea aceea mult mai tânăr decât el, și atunci el îmi spunea în felul următor: Domn Costică, doar tu mă cunoști. Cum îmi spui mie că este posibil ca eu să fiu mântuit? Eu trag după mine un tren de 60 de vagoane de păcate. Eu aprind țigară după țigară. Eu iarna, noaptea, mă scol, îmi trag scăunelul la gura hornului, cum erau casele noastre pe acolo, pe la satele noastre prin Moldova. Îmi trag scăunelul acolo, fumez o țigară, încă o țigară, încă o țigară și pe urmă mă duc și mă culc din nou. Și câteodată mă mai scol încă o dată și mai fumez încă o dată. Așa se petrece viața mea. Plus de asta, tu știi că la mine țuica nu se termină de la un an la altul. Chiar crezi că eu aș putea să fiu mântuit? A pus el întrebarea. Zice, m-ar interesa să fiu mântuit. Cine vrea să meargă în iad? M-ar interesa să fiu mântuit. Dar chiar crezi că eu aș putea să fac lucrul ăsta? Eu de țigară și de băutură nu mă pot lăsa nici în luptul capului. Mă uitam la omul acesta că era foarte sincer când își spunea istoria vieții lui. Vedeam că era preocupat de starea sufletului lui. Dar îl vedeam rob.
Omul acesta avea nevoie de experiența nașterii din nou, de un început. Și uitați-vă cum descrie Pavel aici în Galateni această experiență. În Galateni, în capitolul 1, versetul 4, vorbind despre Domnul Iisus, Pavel spune așa: El s-a dat pe sine însuși pentru păcatele noastre, ca să ne smulgă din acest veac rău, după voia Dumnezeului nostru și Tatăl. El, Domnul Iisus, s-a dat pe sine însuși pentru păcatele noastre, adică ne înlocuiește, a murit pentru noi, pentru cele 60 de vagoane de păcate, dar cu un scop foarte precis, ca să ne smulgă din acest veac rău, după voia Dumnezeului nostru și Tatăl. Ia că Dumnezeu vrea ca tu să fii mântuit. Și că Domnul Iisus poate să te smulgă. Nu-ți fă probleme. Te atrag patimile, plăcerile. Nu-ți fă probleme. Câtă vreme ești în împărăția celui rău. Tu nu te poți elibera. Uite ce spune Pavel în Galateni, în capitolul 4, versetul 8. Odinioară, când nu cunoșteați pe Dumnezeu, erați robiți celor ce din firea lor nu sunt Dumnezei. Deci când nu cunoșteați pe Dumnezeu, erați robiți celor ce din firea lor nu sunt Dumnezei. Dar ce sunt? Oameni? Nu. Dumnezei? Nu. Atunci ce sunt? Duhurile răutății, coordonate de diavolul. Păcatul este o realitate, dar este o realitate morală abstractă. Nu este ceva concret, viu, personal. Dar păcatul este instrumentat de o forță personală, vie. Dacă vreți, în spatele păcatelor de beție stau milioane de duhuri a căror menire este să facă beția atractivă, de dorit și extraordinară pentru oameni. În spatele patimei desfrâului stau milioane de duhuri care țin robiți pe milioane de oameni care văd în plăcerile vinovate ale trupului cea mai mare satisfacție, cea mai mare împlinire. Că păcatul așa, ca forță abstractă, dacă nu ar fi animat, însuflețit de duhuri, n-ar avea nicio forță, n-ar avea nicio putere să ne capteze. Noi am putea spune nu foarte ușor. Ei, duhurile acelea constituie universul pe care Pavel îl descrie sub cuvântul acest veac rău, controlat de duhurile răutății, duhuri care se manifestă de multe ori prin cei mai buni prieteni ai tăi. Prietenii de pahar, prietenii de desfrâu, prietenii de discotecă, prietenii de minciună, prieteni de afaceri murdare. Duhurile se folosesc câteodată de doar mintea ta, câteodată de prietenii tăi, câteodată de dușmanii tăi. Duhurile se folosesc de toți și de toate. Ei, mântuire înseamnă te smulge Dumnezeu din acest univers controlat de duhuri care patronează milioane și milioane de oameni și mintea fiecărui pământean. Și când te smulge Dumnezeu din acest veac rău, se produce minunea mântuirii și atunci ce se întâmplă? Te smulge Dumnezeu de aici, te pune dincolo. Dar prietenii tăi nu mor peste noapte. Ei te vor întâlni mâine și vor spune: hai, las-o! Măcar astăzi vină, că azi oricum nu te vede nimeni și eu nu te torn la nimeni. Vino și dacă noi avem în vedere ce înseamnă smulgerea dintr-un mediu corupt, stricat și transferarea în împărăția lui Dumnezeu, atunci înțelegem de ce sau care este lucrarea Duhului Sfânt la nașterea din nou. Nu numai atât că oamenii vor veni, dar duhurile răutății spun că atunci când o casă este făcută curată, ceea ce înseamnă înnoirea produsă la nașterea din nou în lăuntru nostru, când casa morală a sufletului tău este curățată de patim, duhurile care au fost izgonite, nu în sensul că ai fost îndrăcit, ci în sensul că ai fost controlat la nivel de voință, de sentimente și de minte, de duhuri ale răutății pe care tu nu le-ai simțit niciodată ca active, dar ele au fost. Te-au controlat fără să știi. Când aceste duhuri sunt izgonite și când voința ta spune nu, nu mai vreau să beau, nu mai vreau să înjur, nu mai vreau să păcătuiesc, duhurile acelea nu se dau bătute foarte ușor. Ele mai rătăcesc și rătăcesc și tot pândesc casa sufletului tău. Și văd, nu cumva se deschide puțin ușa, nu cumva numai puțin.
Dacă se deschide puțin, un duc de minciună mai ia încă 7 cu el. Și spune că vin din nou, cuceresc din nou casa sufletului și omul devine mai rău decât a fost înainte, la început. Ei, acolo este nevoie de Duhul Sfânt. Acela este rolul Duhului Sfânt în procesul de început a vieții de credință. El nu numai că te naște din nou, produce în tine o natură nouă, dar El te ajută ca să faci față duhurilor răutății și oamenilor răi și firii tale rele, care te-ar trage înapoi în lumea din care ai fost smuls, în veacul acela rău din care te-a smuls Domnul Iisus în ziua mântuirii tale. Ei, de aceea avem nevoie de Duhul Sfânt. Hai să mergem mai departe. Capitolul 5 este împânzit de referințe la Duhul Sfânt, conține cele mai multe referințe. O primă referință care aș vrea să o sesizez este în 5:5, căci noi prin Duhul așteptăm prin credință nădejdea neprihănirii. Noi avem o speranță. Speranța noastră odată se leagă de o neprihănire sau o dreptate pe care o vom atinge ca perfecțiune în ziua venirii Domnului Isus. Și speranța noastră se concretizează pe faptul că noi, prin Duhul, am și fost făcuți moștenitori, cum ne-a spus în 4:7. Deci speranța noastră are 2 domenii concrete în care trebuie să se manifeste. Ce înseamnă speranța? Ceva ce te leagă pe tine de viitor, ceva ce te face să crezi că viitorul este sigur, că îți oferă ceva concret ce vei primi. Vei primi, vei dobândi. Tu ai îngrijorări cu privire la 2 stări. Una, perfecțiunea ta morală, spirituală, că așa cum eu îmi știu lipsurile mele și slăbiciunile mele, tu ți le știi pe ale tale și știi câte nevoie ai ca să poți atinge acea perfecțiune despre care Domnul Iisus a spus, voi fiți dar desăvârșiți după cum și Tatăl vostru cel ceresc este desăvârșit. Și în această perfecțiune sau luptă către desăvârșire, câteodată vine diavolul și spune, n-ai nicio șansă. N-ai nicio șansă. Uite, mereu și mereu păcătuiești și n-ai nicio șansă. Ei, spune Pavel aici, noi, prin Duhul, așteptăm nădejdea neprihănirii. Speranța neprihănirii sau dreptății noastre în ochii lui Dumnezeu stă în Duhul. Duhul ne aduce această speranță. Când vom sta înaintea lui Dumnezeu, care ne-a justificat, ne-a îndreptățit, ne-a socotit neprihăniți în cer, în ziua când am fost mântuiți, când vom sta înaintea lui Dumnezeu, noi sperăm că aceeași voce o vom auzi de la Dumnezeu, cum am auzit-o în ziua când a fost mântuiți. Tu ești drept, tu ești neprihănit, tu nu ești acuzat de nimic. Aceasta este speranța neprihănirii pe care o așteptăm. Este extraordinar să știi că deși ai fost născut din nou și n-ai trăit ca un sfânt și ai mai avut și scăderile tale, dar atunci când ai plâns, când ți-ai mărturisit păcatul, când te-ai hotărât să-l părăsești, tu ai fost iertat și în ziua judecății Dumnezeu te va declara drept ca și când n-ai fi păcătuit niciodată. Deși experiența ta pământească va fi încărcată de amintirea unor căderi sau păcate pe care le-ai făcut cât ai trăit de la mântuire până la învierea din morți și răpire. Aceasta este speranța care o clădește Duhul în tine. Dacă nu ai plinătatea Duhului, speranța aceasta pâlpâie. Câteodată nici nu mai crezi. Te gândești așa, știu eu, stăteam de vorbă odată cu cineva dintr-o biserică istorică care îmi spunea, domnule, eu nu știu ce curaj, ori e impertinență, ori e curaj, ori vreți să ne intimidați pe noi când spuneți că voi, evanghelicii, sunteți siguri că sunteți mântuiți. Noi suntem mult mai realiști, mult mai echilibrați, mult mai modești. Noi spunem că ne luptăm pe pământul ăsta să facem fapte bune, credem în Dumnezeu și în ziua judecății mântuirea este în mâna lui Dumnezeu. Dacă o să ne-o dea sau nu o să ne-o dea, este la dispoziția sau este la vrerea lui Dumnezeu. Noi nu din impertinență și nu ca să intimidăm pe credincioșii de alte convingeri, le spunem că chiar credem că suntem mântuiți. Noi chiar credem pentru că nădejdea aceasta ne-o dă Duhul Sfânt. Duhul Sfânt ne dă nădejdea neprihănirii. Noi nu suntem neprihăniți 100% acum și aici. Dar puneți-vă toată nădejdea în harul care va fi adus la venirea Domnului Iisus Hristos. Nădejdea noastră este că Duhul Sfânt ne va prezenta înaintea Tatălui, ca biserică, ne va preda, dacă vreți, Fiului,
ca mireasă, desăvârșită, fără pată, fără zvârcitură. Și Fiul ne va prezenta înaintea Tatălui și va spune, aceștia sunt cei drepți, cei fără vină, pentru că pentru vinele lor, pentru păcatele lor, am plătit eu cât am fost pe pământ și am murit. Aceștia primește în cer, pentru că ei sunt mireasa mea, ei mă reprezintă pe mine. Eu i-am reprezentat pe ei în moarte, ei m-au reprezentat pe mine în viață și în eternitate suntem una. Vrem să fim împreună. Asta e nădejdea care ne lipsește, dacă ne lipsește umplerea Duhului. Dar un alt fapt al nădejdii noastre, obiectul nădejdii noastre, constă și în aceea că noi suntem făcuți moștenitori. Străzi de aur, cununi pe cap, tronuri. Unde sunt acestea? Când vor fi acestea? Poate noi nu avem bani să ne plătim curentul și Biblia ne vorbește că vom călca pe aur așa cum se calcă astăzi pe asfalt. Poate stăm și ne gândim, Doamne Dumnezeule, chiar așa? Chiar voi avea aur și sub tălpi? Și câteodată nădejdea noastră este așa de slabă. Dar spune în capitolul 10 din Evrei, un verset extraordinar. Aș vrea parcă să citesc versetul acesta, vorbește despre sfinții vremurilor trecute care au avut credință în Dumnezeu, o credință deosebită, o credință care a rămas ca reper pentru noi. Și versetul 34 spune așa, în adevăr, ați avut milă de cei din temniță și ați primit cu bucurie răpirea averilor voastre, ca unii știți că aveți în ceruri o avuție mai bună care dăinuiește. Eu când am citit versetul ăsta, prima dată m-am dus și am confruntat câteva traduceri. Am spus, cred că Cornilescu a făcut exces de zel când a tradus probabil o expresie grecească cu formula românească, ați primit cu bucurie răpirea averilor. Mă așteptam să găsesc un alt sens în original. Nici de cum cu bucurie. Să vină cineva să-ți ia mașina, să vină cineva să-ți ia casa și tu să cazi într-o stare de bucurie. Au fost unii care au pățit-o așa, pentru că în momentul ăla și-au pierdut mințile. Și au început să râdă când vedeau cum li se iau ogoarele, mașinile, casele și cum ei sunt deportați în Bărăgan sau în Siberia. Dar noi nu ne-am pierdut mințile și totuși primim cu bucurie răpirea averilor. De ce? De ce au putut acești creștini, acești credincioși? Pentru că știți că aveți în ceruri o avuție mai bună care dăinuiește. Ei știau, ei aveau o convingere. Cine pune în tine convingerea? Să știi ce ai în cer. Duhul Sfânt. Duhul Sfânt face vie convingerea aceasta. Duhul Sfânt te convinge că avuția ta din cer nu poate să-ți fie luată. Și că acolo ea este mai bună, este mai sigură. Deci iată ce face Duhul Sfânt. Ne întărește speranța aceasta că vom fi făcuți desăvârșiți la arătarea Domnului Isus, socotiți drepți, fără prihană, fără vină, în ochii Dumnezeului judecător drept, și în același timp vom fi așezați ca moștenitori de drept în împărăția lui Dumnezeu, purtând cununile pe cap potrivit faptelor care le-am făcut în ascultare de Dumnezeu, în umilință, fapte pregătite de Dumnezeu încă de la întemeierea lumii ca să umblăm în ele. Apoi, în capitolul 5, în continuare, întâlnim paragraful acesta din care am citit, de la 16, în care abundă Duhul. Aici sunt referințe una după alta. În 16, o referință, umblați cărmuiți de Duhul. 17, de 2 ori, firea pământească poftește împotriva Duhului și Duhul împotriva firii pământești. 18, dacă sunteți călăuziți de Duhul. Și așa mai departe, 22 dacă vreți, roada Duhului. Dar aș vrea să sintetizăm, să punem împreună aceste referințe. Sunt deosebite. În primul rând, ni se spune că umblarea noastră pe pământ trebuie să fie sub imperiu, sub conducerea, sub cărmuirea Duhului și nu a poftelor firii pământești. Este important dacă observăm că în Galateni, în primele 2 capitole, Pavel pune față în față 2 realități. Faptele legii și credința. Realități care, începând cu capitolul 3 și în special în capitolul 5, sunt altfel prezentate. Echivalentul faptelor legii, de data asta spune firea pământească, echivalentul credinței spune Duhul. De ce? Pentru că faptele legii, ce se referă? La ce se referă faptele legii? Adică energia lucrativă din firea ta de a ține legea.
faptele tale, strădania ta de a ține legea. Și asta Pavel o leagă de fire. Este normal. Faptele legii și firea pământească, pentru că firea pământească face faptele legii. Foarte interesant de observat capitolul ăsta 5. Pavel mi se pare că face niște deslănțuiri de argumente aici în capitolul 5 și spune în felul următor. Frați din Galatia, voi vreți să ajungeți desăvârșiți prin faptele firii, adică prin faptele religioase ale firii, ținând legea, efortul de a ține legea. Încercați. Dar țineți cont de un lucru, spune în capitolul 3. Și în capitolul 4 accentuează. Dacă țineți toată legea și călcați o singură poruncă, sunteți vinovați de toate și sunteți blestemați, le spunea Pavel celor din Galatia. Blestemat este cine greșește într-o singură poruncă. Ia ce poate face firea. Firea pământească are două fațete. Și asta e marea problemă. Dacă ar avea una singură, ar ști cu cine avem de-a face. Are două fețe. Și cum spunea cineva, și niciun obraz. Firea pământească, pe de o parte, este religioasă. Este religioasă, adică Domnul Iisus a spus, în firea pământească, până și păgânii se pot ruga și fariseii se roagă, și pot posti, și pot da zeciuială, și pot fi religioși, și pot să se taie împrejur, și pot să țină sărbătorile evreiești, toate le poate face firea pământească. Dar Pavel le spunea, fiți atenți, dacă prin firea pământească, prin puterea firii pământești, vreți să țineți legea, uitați-vă la cealaltă față a firii pământești. Aceeași fire pământească care este religioasă și poate să postească, să se roage, să facă milostenie, aceeași fire pământească are niște fapte. Și faptele firii pământești sunt aceasta. Curvia, preacurvia, necurăția, desfrânarea, închinarea la idoli, certuri, zavistii, neînțelegeri, furtișaguri, omoruri. Toate astea sunt ale firii. Ce vrea să spună prin Pavel asta? Pavel spunea, nu vă încredeți în firea voastră religioasă, că într-o zi firea voastră religioasă va întoarce fața și va face o faptă din faptele ei proprii. Și te vei bate cu mâna peste cap și vei spune, Doamne, cum am putut să fac una ca asta? Că doar eu am pretenții că sunt religios, că doar și eu merg la biserică, că doar și eu dau zeciuială sau și eu fac milostenie. Firea religioasă nu se teme că tu ești bisericos sau bisericesc. Firea pământească te duce și la biserică, te duce și la crâșmă, te face să dai milostenie, dar te bagă și într-o casă de prostituție. Asta e firea pământească. Le face pe toate, bune și rele. Și vine Pavel și spune în capitolul 5, versetul acesta, firea pământească poftește împotriva Duhului și Duhul împotriva firii pământești. Firea pământească poftește. Cum ar trebui înțeles verbul? Poftește. Adică luptă, râvnește, e ciudă pe Duh. Și Duhul râvnește, se luptă. Adică firea pământească ce ar vrea? Să pună stăpânire pe trup, pentru că există un singur trup care trebuie împărțit la două firi. Firii pământească și fire dumnezeiască. Firea pământească condusă de propria ta natură, de energiile tale omenești, naturale, firea duhovnicească condusă de energia, de puterea, din dinamica Duhului Sfânt. Acum, ambele firi au nevoie de un singur trup pe care l-ai tu și l-am și eu. Cui vom da noi trupul acesta? Cărei firi? Firea pământească poftește împotriva Duhului și Duhul împotriva firii pământești. Amândouă ar vrea să pună mâna pe trup și să-l folosească ca instrumente. Firea să folosească trupul ca instrument în robia duhurilor răutății și a diavolului care le instrumentează, Duhul să folosească trupul tău în slujba lui Dumnezeu. Și acum Pavel spune, și voi nu puteți face tot ce voiți. Eram odată într-o biserică mare, la un grup de studiu biblic, erau vreo 200 de tineri prezenți, și am primit un bilețel foarte inteligent și dificil. Spunea așa, vă rog să ne dați argument biblic de ce penticostalii nu au voie să danseze. Dar biblic, și-a subliniat, argument biblic. Argument biblic. Unii se mai duc pe acolo, că de la un dans a rămas Ioan Botezătorul fără cap. Poate că.
Dar argumentul acela este unul narrativ, nu este didactic, nu este, dacă vreți, autoritativ. Acolo nu ni se spune că nu avem voie să dansăm, ci ni se arată una din consecințele unui dans ticălos. Unde totuși am găsit un argument care să fie autoritativ, să fie într-un text didactic, nu narrativ, să fie poruncă? Unde? În chiar versetul care l-am citit, 16 și 17, versetele acestea. Și atunci am răspuns cam în felul următor. Cum vi se pare vouă? Dansul este o expresie a firii pământești, o manifestare a firii pământești sau a Duhului? Păi a firii, a naturii noastre omenești. Eu n-am pus întrebarea, natură omenească păcătoasă sau religioasă. Că unii mai spun că și dansul sfânt e a firii pământești, dar este dans sfânt. Este dans sfânt și este dans păcătos. Și am spus, nu e nicio problemă, că doar și firea pământească este și religioasă și lumească. Firea religioasă are dansul sfânt, firea păcătoasă are dansul destrăbălat. Dar e tot fire. Problema este că Duhul poftește împotriva firii sau râvnește împotriva firii. Pun întrebarea, dacă tu ai Duhul, de ce n-ai voie să mergi la dans? Și când s-a uitat în versetul acesta, păi nu putem. Exact, deci eu nu spun că n-ai voie. Eu spun, lasă-te umplut de Duhul și dacă tu mai poți merge la dans, rupi foaia din Biblie cu Galateni 5, cu 16 și 17. Lasă-te umplut de Duhul Sfânt și o să vezi că nu mai poți merge la dans. Nu e vorba că este o restricție, că noi nu mai suntem într-o lege care să spună poruncile pe piatră sau pe tablă, în afară, în ochii tăi, ci legea de acum e scrisă în lăuntru tău, prin Duhul. Și când tu ești acolo și te lași călăuziți și spune, umblați cărmuiți sau călăuziți de Duhul, atunci Duhul în tine face legea. Și Duhul face legea aceasta. Nu merge la dans, că acolo nu-i locul meu. Și tu asculți, pentru că trupul tău este călăuzit, este cărmuit de Duhul. Vedeți, firea pământească poate să facă toate roadele acestea sau faptele acestea, dar Pavel spune, șansa noastră este că și Duhul rodește în noi. Și Duhul rodește în noi. Cum rodește Duhul? Duhul nu pune în casa vieții tale, în cămările sufletului tău, dragoste, bucurie, pace, și pe urmă Duhul Sfânt să spună, uite, eu ți le-am pus toate în tine, când ai nevoie le administrezi, ai ce-ți trebuie, îți trebuie dragoste, găsești acolo. Nu, ci Duhul Sfânt produce roada în chiar momentul când te confrunți cu ispita sau cu problema, dacă te lași cârmui de el. De exemplu, ai ieșit pe stradă, ai dat cu ochii de o persoană care a uitat să se îmbrace cum trebuie. Și dintr-o dată poți să fii ispitit la nivelul gândurilor. În chiar momentul acela, Duhul Sfânt îți produce înfrânarea. În chiar momentul acela. Tu nu ai o cămară plină cu înfrânarea poftelor. În momentul acela, ca un dinam, Duhul Sfânt produce în tine înfrânarea. Intri în trafic, îți taie cineva calea, scârție roțile când pui frână. Și ăla încă este și impertinent, încât strigă la tine sau te înjură. Ai nevoie de răbdare. În chiar momentul acela, Duhul produce răbdare. Așa lucrează roada Duhului. Noi nu avem cămări de roada Duhului pe care le administrăm când vrem noi. Și Duhul este dinamul, energia care produce roada în chiar momentul în care ai nevoie de ea. Și asta Pavel o exprimă foarte frumos în capitolul 6, când spune, cine seamănă în firea pământească va secera din firea pământească putrezirea, dar cine seamănă în Duhul va secera din Duhul viața veșnică. Deci Pavel vrea să spună, Duhul rodește, dar tu sameni. Dacă ți iei grâul în pod, nu o să seceri niciodată. Dacă rodești, dacă tu sameni, minunea de a rodi o face Duhul. Cum semeni în ogorul Duhului Sfânt? Nici de cum vizionând filme murdare, uitând noaptea să vii acasă la timp și bătând drumurile pe unde nu trebuie. Asta înseamnă să sameni în firea pământească și, spune cuvântul, cine seamănă în firea pământească va secera tot din firea pământească putrezirea, adică faptele firii pământești. Cine seamănă în Duhul va secera din Duhul viața veșnică. Prezența dumneavoastră aici, prezența dumneavoastră la închinare, studiul personal acasă, rugăciunea ta de odăiță, toate acestea înseamnă să seameni în Duhul. Nu poți fi biruitor câtă vreme nu seameni în Duhul. Nu poți să ai pretenția să-ți biruiești propriile tale
patime ale trupului tău dacă nu samini în Duh. Asemăna în Duhul înseamnă o experiență continuă, în mod real, în mod concret. Și asta înseamnă trăirii cu Dumnezeu. Aș vrea, încheiind, să aduc aminte că noi avem nevoie de Duhul lui Dumnezeu pentru enorm de multe lucruri. Că Duhul lui Dumnezeu este Cel care pătrunde în centrul vieții noastre, preia conducerea, dinamizează și direcționează viața noastră. Și ne călăuzește nu din afară doar, deși ne poate călăuzi, cum spuneau frații foarte bine la rugăciune, prin experiențe, prin vise, prin vedenii, prin proroci, dar Duhul Sfânt vrea să pună mâna pe chiar centrul vieții tale și să ți-o călăuzească. Duhul Sfânt, în primul rând, te călăuzește din lăuntru, pentru că El are de a lucra caracter în tine. Și are nevoie să preia cârma vieții tale, cârma trăirii tale cu Dumnezeu. Și Duhul Sfânt, când te călăuzește din lăuntru, tu nu vei fi confuz să spui, oare lucrul ăsta e păcat, oare nu-i păcat? Pentru că Duhul îți va depune mărturii ce este păcat și ce nu este păcat. Tu nu va trebui să spui, oare e bine să mă sor, oare e bine să mă mărit, oare ăsta este, oare asta este? Vin tinerii și ne năpădesc cu întrebări, ce părere ai, de băiatul sau de fată? Și eu am spus, eu am părere nu de băiat sau de fată, am părere despre tine cu care vorbesc, că ți este șubretă călăuzirea lăuntrică. Mai lasă puțin fata și scurtează întâlnirea de seară cu o oră și stai în cămăruță cu Biblia și cu cuvântul și nu vei mai veni la mine să mă întrebi dacă să mă însor sau nu cu ea. Asta este soluția. Călăuzirea este din chiar lăuntru nostru. Duhul Sfânt ne călăuzește. Duhul Sfânt ne echipează, ne dinamizează, Duhul Sfânt dă daruri, face ca în biserică să fie botezul cu Duhul Sfânt, să fie minunile despre care spune Galateni 3. Duhul Sfânt face viața noastră frumoasă. Și nu numai că o face acum și aici frumoasă, dar Duhul Sfânt ne leagă și de realitățile eterne și abia așteptăm să vină Domnul. Nu ne este frică că în ziua arătării Lui oare vom fi, oare nu vom fi luați, oare vom fi, oare nu vom fi răpiți, oare vom fi găsiți drepți sau nedrepți în ziua judecății. Nu! Frica aceasta dispare pentru că avem nădejdea că Duhul Sfânt ne va duce înaintea Tatălui într-un chip desăvârșit ca să intrăm în moștenirea pe care El ne-a pregătit-o pe pământ. Amin.